Da. Mulți ani! Mulți ani! Hai să... 2011, da, 11-2012. Ai deja începi filmarea de la Mihai. Da. Mulți ani! Mulți ani! Am vrut și eu de asta, dar nu eu de asta. Eu aparat foto care și filmează, da. Nu filmez ca la cameră. Ai puțină mie... Un card. Da, s-a rălat zna pe unul și eu un card de obligat cât Da, am făcut de flame toate. am zis că vrem să-l văd. Vrem să-l văd și pe el. Hai zi mai bun. Da, o să le testez. Testez și pe aia vezi. Testez și pe aia vezi. Acum sunt mai ieftine, să știi, noi am dat scump atunci. Păi da, și invers. Da, și invers. Ai liză urătură. Mică, da. Nu, dar noi, Mihail, luăm un rachiun mașină și să vezi și inspirația avem. Am luat pix, am luat hârtie. Deja știu niște versuri, mai zic eu. Și de acolo pornim. Lasă că știi ceva? Ce zic eu? Sus, da. Dai CD-ul cu film și dau CD-ul cu poze. Ca asta o știm și noi. Mergem la sunt pasăre. Hai, zi, Vasile! Mă trimis m-am cansat să joc cu Badia Ignat. Vine neamul și bogat măi șa-la-la-la-la-la-la. Dar eu joc și mi-mi place, nu știu mama cine-am face. Acasă când mă întoarce șa-la-la-la-la-la-la. Zi, Vasile, zi, tot așa să zi, ca și-mi place inima. Mi-a dus șofer. Zi, Vasile, tu, că la mâine cu și mi-e pleacă sufletul. Mai dai pe asta. Gata, hai să zi, așa te așa. Hai să ne acoperi. Zi, Vasile, tu, că la mâine cu și mi-e pleacă sufletul. Badeța De la Iași noi am venit, am luat-o din sat în sat și am început la urat. Și fiind așa mai mică, l-am luat și pe Petrică. Orașe și sate multe, ia că am ajuns la munte. Pe la Petru Vodă în sus, mi-a ieșit în calul urs. Și-a dat copil și l-a luat cu noi și a venit cu el la noi. La urechi cu cercei mânați, băi! Băi, mă, știi că buhai și-a rugat. Orca, am ajuns la voi la Borca. Și am întrebat în zâmbă de el, pe unde stă șurubel. Am ajuns la barul Ioan. Și e gazdă primitoare, drăconaș la fiecare. Ioane, fă lampa mare, haide, pune-te o plicare.